Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Este absolut incredibil la ce a ajuns să se preteze administrația Trump și Trump însuși în acest război cu Europa. Eu cred că este vorba despre o înghețare pe termen lung a relațiilor dintre Statele Unite ale Americii și Uniunea Europeană. Danemarca, Groenlanda este doar un pretext, sigur un pretext foarte bun pentru Trump, pentru că acolo există zăcăminte foarte, foarte importante de hidrocarburi și minerale rare. Donald Trump încearcă să inventeze acel pretext cu navele chinezești și rusești care patrulează și vor să ocupe Groenlanda. De fapt, chiar ministrul de externe danez ieri spunea că o navă chinezească n-a mai fost pe acolo de vreo mai bine de 10 ani. De navele rusești nici nu mai pomenim, pentru că nu au decât niște submarine pe care oricum nu pot fi văzute. Dar de ce face Donald Trump acest lucru? Mi-am pus întrebarea dacă cumva acest joc de glezne este dictat de la Kremlin pentru Donald Krasnov Trump. Dacă Donald Krasnov Trump face acest joc pentru a sparge alianța NATO și pentru a da satisfacție Rusiei, mi-am pus întrebarea aceasta pentru că, indiferent ce se va întâmpla de acum încolo, că vor ataca, că vor ocupa, că vor încerca să cumpere, să vândă, să ia mama dracului, Statele Unite ale Americii rămân cu o pată foarte, foarte mare. Deja au un obraz foarte gros din cauza acestui Krasnov și a insistenței lui. Ați văzut ieri cum au ieșit miniștrii de externe ai Groenlandei și Danemarcei. Abia au așteptat să-și aprindă țigări. Nu înțeleg de ce Uniunea Europeană nu ia atitudine fermă împotriva Statelor Unite ale Americii, să desfășoară și mai multe trupe acolo, nu doar coaliția aceea a țărilor nordice, Finlanda, Danemarca, Suedia, Norvegia, ci întreaga Uniune Europeană ar trebui să trimită trupe acolo pentru a le arăta americanilor că ăsta nu este un teritoriu de vânzare. Știți care este diferența? Am auzit circulând pe internet acest lucru și mi se pare foarte interesant. Știți care este diferența între Donald Trump și Groenlanda? Groenlanda nu este de vânzare. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: un accident a avut loc în Marea Caspică în care a fost implicată o navă iraniană care se îndrepta spre furnizarea de arme Rusiei. Această navă, din câte vom vedea, a făcut mai multe astfel de livrări de armament Rusiei. Trump spune: Ucraina este mai puțin dispusă să negocieze un acord de pace decât Putin. Mai are cineva vreun dubiu că acest Ciolovec este în slujba Imperiului Răului? Că fie a fost cumpărat de ruși, fie este ținut ostatic, este avut la mână cu mult mai multe lucruri decât știm noi din dosarul Epstein? Un satelit confirmă atacul asupra unui depozit de muniții din Crimea ocupată la începutul lunii ianuarie. Avem imagini foarte sugestive pe care le prezentăm în materialul de astăzi. Dronele ucrainene au lovit 3 petroliere în centrul Mării Negre din Novorossiysk. Uzina chimică azot din Nevinomysk a luat foc după un atac cu drone ucrainene. Un accident a avut loc în Marea Caspică. Ia să vedem despre ce este vorba. O navă de marfă iraniană s-a scufundat în Marea Caspică, a fost observată pe aceeași rută ca și navele de transport de armament din Iran în Rusia. Ministerul Afacerilor Externe al Turkmenistanului spune pe 14 ianuarie 2026 serviciile de coastă ale Turkmenistanului din Marea Caspică au primit un semnal SOS de la nava iraniană de marfă Rona, care se află în pericol. Serviciile de coastă turkmene au salvat 14 membri ai echipajului, cetățeni din Iran și India. Ministerul de Externe a menționat că procedurile impuse reglementărilor internaționale sunt în curs de desfășurare. În 2023, important, anchetatorii CNN au stabilit că principala
rută pentru probabilele transporturi maritime de arme din Iran către Rusia, merg de la Astrahan la Amirabad din Anzali. Wall Street Journal a descoperit de asemenea că sute de mii de obuze de artilerie și alte tipuri de muniție ajung în Rusia în acest fel. Deci este un lucru bun că s-a scufundat această navă. Trump, iată, nu se dezminte, o coace din nou, dincolo de faptul că Statele Unite ale Americii au o pată foarte, foarte mare pe obrazul ei, cu acest Trump care vrea să pună mâna pe Groenlanda și să atace un aliat NATO. Așa ceva n-a mai fost văzut în istorie, nici măcar Imperiul Roman pe vremea lui Nero, care a dat foc Imperiului și cetății Roma, nu s-a întors împotriva aliaților. Donald Trump este mai rău decât Nero. Și ce spune el, acest Trump, trompetar, Ucraina este mai puțin dispusă să negocieze un acord de pace decât Putin. Hai pe bune, mă, sictir. Multe dintre aceste lucruri pe care eu le spun nu să le auziți de obicei nici la televizor, pentru că nimeni n-are curaj să spună cu toată gura, de frică să nu mai intre în Statele Unite ale Americii. L-am apreciat foarte mult aseară pe Mândruță, pe Lucian Mândruță, care la emisiunea de seară de după orele 11 de la Digi a spus niște lucruri clar, niște lucruri pe șleau despre Trump și despre ceea ce se întâmplă acum în America. Și încerc să le spun și eu, încep să mă dezguste foarte mult, nu doar atitudinile lui Karamitru, lui Andrei Karamitru, ci și ale lui Sabin German. Sabin German care tot încearcă să dragă busuiocul cu tot felul de tâmpenii pe care le spune și să acopere mărșăvile, lucrurile importante și mărșave pe care le face Donald Krasnov Trump. Așadar, acest președinte marionet al Rusiei, Donald Trump, a declarat că Volodymyr Zelensky și nu Vladimir Putin este cel care amână un posibil acord de pace. Cred că Putin este gata să facă o înțelegere, cred că Ucraina este mai puțin pregătită să facă o înțelegere. Într-un interviu, Trump a susținut că Putin este gata să pună capăt invaziei Ucrainei. Zelensky, potrivit liderului american, a fost mai rezervat. În același timp, răspunzând la întrebarea jurnaliștilor despre motivul pentru care negocierile conduse de SUA nu au rezolvat încă cel mai mare conflict din Europa, de la al doilea război mondial încoace, Trump a spus Zelensky. Rușinos. Nu intru mai departe. Imagini din satelit care confirmă atacul asupra unui depozit de muniții din Crimea ocupată la începutul lunii ianuarie. Imaginile au confirmat acest atac al dronelor forțelor sistemelor fără pilot asupra unui depozit de muniții rusesc din Crimea, ocupată temporar la începutul lunii ianuarie 2026. Analiștii proiectului Dnipru Osint, care au publicat imagini corespunzătoare, au relatat despre aceste lucruri. Imaginile arată pagube la 3 clădiri din apropierea așezării Mișhiria, care erau folosite pentru depozitarea muniției de artilerie pentru forțele de invazie rusești. În același timp, rămâne neclar ce tip de muniție a fost depozitat acolo și ce cantități, deoarece exploziile secundare nu au distrus clădirile. Este posibil ca instalațiile să fi fost folosite în alte scopuri sau ca în momentul atacului să fi fost prezente doar cantități limitate de muniție. Robert Magyar Brody, comandantul acestei unități de drone, a raportat atacul asupra depozitului de artilerie rusească în apropiere de satul Mișhiria pe 7 ianuarie. Vedeți în această imagine depozitul de lângă așezarea Mișhiria din Crimea, ocupată temporar înainte și după atac ianuarie 2026. Acesta a menționat că atacurile au fost efectuate pentru a reduce activitatea operațională a forțelor de invazie rusești. În total, unitățile forțelor sistemelor fără pilot au efectuat o serie de atacuri asupra a 21 de ținte în interiorul Federației Duse și în teritoriul ocupat temporar între 2 și 7 ianuarie. Săptămâna trecută, unitățile acestor drone ucrainene au folosit
drone pentru a ataca un tren rusesc care transportă combustibil la rampa de încărcare a depozitului de petrol Vadirske din Crimea, aflată temporar sub ocupație. Și hai să și vedem despre ce este vorba. Atacul a avut ca scop întreruperea aprovizionării cu combustibil și lubrifianți a unităților grupurilor de forțe Dnipro. Vedem în această imagine imagini din drone. Dronele ucrainene au lovit de asemenea 3 petroliere în centrul Mării Negre din Novorossiysk. În Marea Neagră, dronele au atacat cel puțin 3 petroliere care se îndreptau spre terminalul Caspian Pipeline Consortium, situat în apropierea portului rusesc Novorossiysk, pe coasta Mării Negre, pentru a încărca petrol kazah. Nava Delta Harmony, Delta Supreme și Matilda au fost lovite în timp ce așteptau să acosteze, potrivit Reuters. 2 drone au lovit nava Matilda la aproximativ 48 de kilometri de danele Caspian Pipeline Consortium și apoi au părăsit zona. Potrivit unor surse rusești, nava Delta Harmony, parte a flotei petroliere din umbra a Rusiei, a fost lovită ieri. Reuters a adăugat că 3 petroliere cu destinația Rusiei au fost lovite de drone în Marea Neagră. Toate erau deținute de greci și se îndreptau spre Novorossiysk pentru încărcare. Un incendiu a izbucnit la bordul navei Matilda, dar a fost stins rapid. Echipajul nu a avut niciun accident, iar nava a rămas operațională. Atacurile au avut loc în Marea Neagră, în apropierea coastei rusești, nu în apele kazahe, așa cum au relatat inițial unele surse. Vedem aici harta și locațiile navelor din apropierea terminalului Caspian Pipeline Consortium în momentul atacului petrolierului. Petrolierul Delta Harmony urma să încarce petrol din zăcământul Tengiz, iar Matilda urma să încarce petrol din Karachangak, iar acest terminal gestionează aproximativ 80% din exporturile de petrol ale Kazahstanului către piețele mondiale prin Marea Neagră. Avem o informație foarte, foarte interesantă. Uzina chimică Azot din Novinomysk a luat foc după un atac cu drone ucrainene. Și vedem în această imagine cum arde uzina chimică din Novinomysk. Trecem la ziua 1422 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1150 de militari, 7 tancuri, 2 vehicule blindate de luptă, 84 de piese de artilerie, așadar record pierderi piese de artilerie pentru ruși, 8 lansatoare de rachete, un număr mare, și 2 mijloace de apărare antiaeriană. Ucrainenii au reușit să doboare aproape 1000 de drone rusești în ultima zi. Dăm un ochi și pe hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore și începem cu zona de sud, cu Herson. Observăm că n-au existat modificări ale fronturilor și, din câte observ eu, nici în Zaporojie. Frontul este înghețat în această zonă. În schimb, la nord de Pokrov-Smirnograd, care vedem în continuare că nu a mai avut modificări ale fronturilor, la Rusni Iar, rușii au reușit un avans destul de mic, de aproximativ 2 km pătrați. Dacă mergem mai la nord, în zona Kramatorsk, de asemenea, rușii au reușit să ocupe încă aproximativ 2-3 km pătrați. Mai la nord, în regiunea Kupiansk, observăm că încă apar pe hartă aceste pete rusești. Mulți au spus că deja a fost eliberat în întregime orașul de ruși. Din păcate, vedem că pe hărțile celor de la Deep State nu este eliberat total, cu toate că s-a depus steagul, s-a ridicat steagul ucrainean pe primăria din Kupiansk.
Am observat că în regiunea Harkiv n-au existat modificări ale fronturilor și, din câte știu eu, nici în regiunea Sumă. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 14 ianuarie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului la data de 14. Avansurile rusești au încetinit la sfârșitul lunii decembrie 2025 și începutul lunii ianuarie 2026, probabil din cauza condițiilor meteo de iarnă mai puțin avantajoase și a încetării eforturilor de a respecta termenele limită arbitrare la sfârșitul anului, termene impuse de către Putin. Vedem harta cu aceste atacuri. Ministrul rus de externe, Sergei Lavrov, a indicat obiectivele Rusiei în Ucraina, care depășesc teritoriul care este în prezent în discuție în cele mai recente planuri de pace, pentru a include toate regiunile Harkiv, Dnipropetrovsk, Nikolaiv și Odessa. Și vedem și harta ce vrea Putin să se învecineze cu noi, să ajungă la gurile Dunării, lucru care nu o să-i reușească. Oficialii Kremlinului continuă să insiste ca SUA, Ucraina și Europa să accepte condițiile și cerințele Rusiei, respingând recentele eforturi de pace conduse de SUA pentru a găsi compromisuri pentru a pune capăt războiului. Asta în timp ce Donald Trump spune că Zelenski nu vrea pace. Forțele ruse își continuă campania de război cognitiv, informațional, care folosește atacuri transfrontaliere la scară mică în zonele anterior inactive ale frontului din nordul Ucrainei pentru a încerca să convingă Occidentul că fronturile din Ucraina se prăbușesc. Și vedem aici despre ce este vorba. Forțele ruse încă nu au stabilit condițiile pentru o ofensivă terestră majoră în nordul regiunii Sumă sau Harkiv, iar Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că aceste atacuri transfrontaliere nu fac parte dintr-o ofensivă rusească majoră. Da, la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 14 ianuarie cu regiunea nordică, axa nordică Sumă, Vovchansk, Harkiv, Oschil, râul Oschil, Donetsk, centura de fortărețe a Ucrainei, pe care rușii încearcă să o primească pe gratis prin Krasnov-Tramp, Sloviansk, Constantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, Dnipropetrovsk și axa sudică estul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu vreau să închei materialul nostru de astăzi. Iată, mi se termină și bateria, cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!